Ședința din data de 26 septembrie a fost amânată pentru 11 octombrie pe motiv că Tökeș nu s-a prezentat la reuniune. Luarea unei decizii privind retragerea ordinului fiind amânată pentru 18 octombrie. Europarlamentarul i-a cerut în luna iulie premierului maghiar Viktor Orbán ca împreună cu guvernul său să construiască un sistem de cooperare națională, astfel încât să ofere protectorat Transilvaniei, așa cum a făcut Austria cu Tirolul de Sud. În replică, președintele Traian Băsescu a declarat la Universitatea de Vară de la izvorul Mureșului din Harghita că nu își merită calitatea de cetățean român cel care cerea ca Transilvania să fie trecută sub protectorat. La rândul său, premierul Victor Ponta a declarat atunci că îl va informa în scris pe președintele Traian Băsescu că va contrasemna un eventual decret de retragere a distinției acordate europarlamentarului Laszlo Tökeș, Ordinul Național Steaua României.